Când suntem în dezacord, suntem tentați să vedem jumătatea goală a paharului, să nu ascultăm soluțiile celorlalți, să criticăm, să-i dăm pe ceilalți la o parte, pentru că nici măcar nu le facem loc. Atunci când suntem în dezacord, toată paleta de emoții este una negativă. Nu mai suntem focusați pe soluții, ci mai degrabă pe emoție. Dacă vrei să schimbi acest lucru, ar fi foarte indicat să încerci să decodezi rețeta de relaționare și să-ți folosești toate simțurile. Mai întâi, privește, conectează-te cu privirea de cel care este în fața ta. Ascultă. Ascultă până la capăt tot mesajul pe care vrea să ți-l transmită, pentru că îți spune o părere din care poți să alegi idei. Întreabă, asigură-te că ai înțeles. Nu este greșit să pui întrebări repetitive până când înțelegi că mesajul ți-a fost transmis corect. Apoi, empatizează. Întreabă, tu cum te simți? Cum este pentru tine să fii aici, să mă ajuți să iau decizii, să mă ajuți să văd lucrurile altfel? Aceasta este modalitatea prin care îi aducem pe ceilalți în relația cu noi și noi ținem la distanță. Pentru că atunci când devalorizez, atunci când critic, atunci când dezaprob, nevoia mea interioară este: fii aici lângă mine.